Am revenit și iată că și Angelina Jolie revine într-un film superbă, deosebit. Superbă, Angelina. Superbă, doar că nu știu exact cum o să se întâmple această interpretare a marii soprane Maria Callas de către Angelina voce? Jolie. Păi nu știu, nu cred, tocmai asta e. Și nu știu cât de mult seamănă fizic, nu-mi dau seama. Mi se pare că nu. Și playback. O să facă sigur, dar hai să aflăm mai multe informații. Poate ne lămurim, cine știe. Interesante ne-am convins. Informații. Nu seamănă deloc. Da, deloc, n-are nicio mai legătură. Mai mult semăn eu dacă îmi pun așa, îmi fac un breton ăsta sau dacă pot să reușesc să fac ceva dimineața asta. Și te zici și tu așa un pic cum se ținea ea când cânta? A, da, sigur, mai și când pe deasupra. Eu cred că seamăn mai bine decât Angelina Jolie. Dincolo de asta, poate cumva... e cu rolul. Nu, am poate cum, pentru că pentru o mare personalitate ai nevoie de o altă mare personalitate. Altfel nu prea iese treaba acolo când vine vorba de interpretare. Dar eu aș putea mai degrabă să mă duc în voluntari acolo unde ajunge caravana distracției. Cu voie unde bună, cu distracție, m-aș bucura de magie, zâmbete, de povești, exact. Cred că asta aș putea să fac mai degrabă. Și avem și noi câteva imagini acolo unde s-a întâmplat această caravană. A fost și foarte multă fericire, distracție, voie bună și vrem să o împărtășim cu voi. Că suprafețele care vor fi scoase din arile protejate, mă refer la perimetele hidrocentralelor și drumurile de acces, vor fi compensate cu același tip de suprafață, de arii protejate, ca atare nu există sub nicio formă vreun impediment, vreo încălcare a directivei, cu atât mai mult cu cât legea privind habitatele naturale prevede deja anumite excepții, cum sunt carierele, de exemplu. De asemenea, sunt situații în Uniunea Europeană când acest lucru a fost posibil și avem cazul Olandei când au fost determinate niște arii protejate în dreptul unor ferme ale olandezilor. Acele suprafețe au fost scoase din arile protejate, deci iată că se poate. Vreau să asigur, repet, încă o dată pe toată lumea că acest proiect de lege este în conformitate cu directiva europeană privind arile protejate, dar mai important este faptul că, iată, putem continua niște investiții care, pe lângă faptul că produc energie verde, de asemenea regularizează cursul apelor, deci previne inundațiile și, în ultimul rând, asigură alimentarea cu apă a zonelor limitrofe. Nu vă așteptați ca cei din opoziție să atace din nou proiectul la Curtea Constituțională să-l blocheze pentru încă o perioadă de timp? Sigur că o pot face. Dacă sunt inconștienți în continuare, o pot face. Nu mă repet, acum forma în care am prezentat-o este cea care corespunde observațiilor Curții Constituționale. Repet, am eliminat acele propuneri care au fost respinse din cauza bicameralismului. Ca atare, suntem în situația în care depunem un proiect de lege care respectă întru totul directive europene. Vreau mai adăuga un lucru, dacă îmi dați voie. Faptul că deja în spațiul public cei de la USR au spus prin vocea unor deputați și a unor senatori că regretă faptul că au atacat la Curtea Constituțională prima dată această lege. Al doilea lucru, am fost în această perioadă împreună cu domnul Zafir, împreună cu ceilalți colegi din Comisia Economică și din Comisia de Energie, atât la Hunedoara, cât și în Oltenia, cât și la Transelectrica. Și acolo cred că inclusiv colegii de la USR au înțeles cât de importantă pot fi aceste proiecte pentru echilibrarea sistemului energetic național. Și atunci când vorbim de investiții mari în perioada viitoare, în parcuri fotovoltaice, în centrale eoliene, aceste centrale hidroelectrice pot fi esențiale pentru echilibrarea sistemului. Deci este evident că avem foarte mare nevoie de ele și cred că lucrul acesta, atât de simplu, l-au înțeles până și cei de la USR. Al doilea lucru pe care vreau să-l spun este că am văzut și poziția primului ministru Nicolae Ciucă referitoare la susținerea acestui proiect de lege. Sperăm și credem că această formă pe care deja Curtea Constituțională a declarat că ceea ce a propus Senatul prima dată, inițiativa domnului Zafir, a celor colegi de la PSD, este o inițiativă bună, să rămână nemodificată la Cameră, astfel încât să nu mai fie atacată pe motivul bicameralismului. Eu aș propune altceva.
auzind că domnul prim-ministru susține acest proiect de lege, lucru cel mai simplu ar fi guvernul să emită o ordonanță de urgență. Știți bine, ordonanța de urgență ar intra foarte repede în vigoare. Practic, dacă în această săptămână s-ar adopta, săptămâna viitoare ar putea intra în vigoare. De asemenea, hidroelectrica în primul rând își va putea creionea bugetul de așa natură ca aceste lucrări de investiții să fie demarate cât mai rapid posibil, ca atare o formă concretă de susținere a acestui proiect de lege, dincolo de declarații, este emiterea ordonanței de urgență rapid. Dar ați discutat cu colegii din coaliție? Adică există posibilitatea asta real vorbind sau doar... Real vorbind, n-are cum să nu existe, atâta timp cât primul ministru public și-a exprimat susținerea în legătură cu acest proiect de lege, dacă cu adevărat se dorește ca acest proiect de lege să intre în vigoare cât mai repede cu putință, și nu am nicio îndoială să cred asta, forma prin care se poate întâmpla lucrul ăsta este ordonanța de urgență. Ordonanța privind decarbonizarea ajunge astăzi în Camera Deputaților la un raport comun. Întrebarea este, știm că ați criticat de-a lungul timpului această formă ieșită din executiv. Va propune PSD modificarea? Va veni cu alte amendamente? PSD a venit cu amendamente și la Senatul României, cum știți. Noi credem în continuare că Planul Național de Dezvoltare și Reziliență trebuie rediscutat, renegociat pe acest capitol, cu aceste ținte de închidere a obiectivelor de producere energetică pe cărbune. Știți bine, la sfârșitul acestui an, conform țintei asumate de către Ministrul Energiei Popescu Virgil Daniel, la 31 decembrie 2022 trebuie să închidem două capacități pe cărbune, 660 de megawați, ceea ce, din punctul de vedere al nostru și nu numai, ați văzut și poziția operatorului Transelectrica, asta înseamnă un dezechilibru major în sistemul energetic național. O România, în actualul context cu criza energetică mondială, cu situația din Europa, unde Transelectrica ne semnalează faptul că sunt multe țări care exportau energie electrică și acum sunt nevoite să importe, așadar s-ar crea un... Am urmărit, iată, declarații în direct de la Palatul Parlamentului și mergem și noi cumva mai departe cu ce se întâmplă în ograda noastră la matinal, pentru că avem un moment strategic în care ne întâlnim cu Mariana Romanică, ne pregătim pentru iarnă, ne pregătim garderoba și... Văd materiale groase deja. Le vezi, nu-i așa? Păi hai să le vadă și cei de acasă. Bună dimineața, Mariana, bine ai revenit! Bună dimineața! Bună dimineața, bine v-am regăsit! Îți mulțumim că ne ești alături, spuneam, în momente cheie ale anului, cumva când se întâmplă aceste tranziții de sezon. Și cumva e normal să vii cam pe acum, pentru că am fost primăvară după, exact, după termometrele noastre interioare. Văd multă culoare. Nu multă culoare și multă strategie, pentru că păstrăm ideea acelei garderobe capsulă, 13 piese, din care putem face peste 70 de ținute și vedem cum tranziționăm piese de toamnă înspre sezonul rece și foarte rece. Păstrând culoarea, păstrând toate hainele care ne plac și în care ne simțim bine. Ce ai lângă tine acolo? O piersicuță, văd. Ceva ce aș fi văzut într-o garderobă de primăvară, dar mă bucur că introduci culoarea toamna, căci ne cam ferim de ea. Da. În România, cel puțin. Este foarte important să ne păstrăm bună dispoziție, culorile aduc bună dispoziție și putem să folosim layering-ul, este cea mai bună strategie pentru toamnă și iarnă. Ce înseamnă layering? Înseamnă să suprapunem piese, avem aici o vestă din plovăraș și un top basic, da, pe care îl punem pe dedesubt, pe corp, să ne țină de cald. Bineînțeles, varianta aceasta poate fi mai simplă sau mai colorată. Dacă folosim o piesă în culori neutre în partea de jos, da, e ceva foarte, foarte simplu. Dar dacă vrem să folosim ceva foarte colorat, atunci mergem pe și mai multă culoare, da? Facem un color blocking și ținuta este foarte veselă. E, așa, culorile astea se potrivește mai bine cu temperaturile de acum.
Da, da, cumva. Și îmi place mult acea vestuță pentru că poți să o pui cu mai multe piese. Eu aș vedea și o cămașă albă. Exact. Dar în funcție de tipul tău de corp, știi că întotdeauna trebuie să ne gândim cum ne îmbrăcăm. Dacă vrem să diminuăm partea de sus, vom pune o vestă închisă la culoare. Dacă vrem să atragem atenția către partea de sus, atunci putem purta culori deschise. Perele poartă culori deschise. Exact, de ce ne-am învățat. Ți-ai făcut am pe Georgia. Oscilat da. Puțin, da. Da, exact. Tare. Da, și aici am avea o siluetă de tip măr sau chiar și dreptunghi. Foarte interesant. Un alt layering foarte sofisticat și să nu uităm de catifea, pentru că ea reintră în garderoba noastră acum, este să portăm cămașă, chiar și cele cu jabot sau funde, și să punem pe deasupra un top pe care altă dată l-am fi purtat singur, da? Și să atragem atenția tot în zona aceasta. În partea de jos avem mult mai multe opțiuni, aici în funcție de stilul vestimentar putem să adoptăm orice variantă. Sunt curioasă ce pui în partea de jos pentru că mie îmi dau bătăi de cap culorile. De exemplu, dacă am acest gri și acest putem merge cu negru. Negru. Foarte, foarte simplu. Da? A, sau putem să purtăm un jeans green kiss la combinația asta. Da? Și pantofi închiși la culoare. Ok, gata, m-am liniștit. Am rezolvat. Nu știu eu multe despre culori, dar ăia rost sigur mergeau aici. O altă strategie simpatică este să purtăm rochile pe care le iubim și uite, aceasta are o mânecă aproape de cot și să punem pe dedesubt malete. Straturile pe care le punem dedesubt pot fi în funcție de cât suntem noi de călduroși sau friguroși. Dacă ești o persoană friguroasă, atunci poți să te îndrepți către malete din lână merinos, care este foarte subțire și ține de cald și atunci poate fi purtată pe sub haine, fără nicio problemă. Interesant și bănuiesc că așa poți să pui și acel trench pe care îl iubești foarte mult, mai ales dacă mergi cu mașina. Exact! Aha. Tot dacă mergi cu mașina, o altă variantă foarte elegantă este peste rochia, un pic mai subțire, să pui un cardigan. Peste acest cardigan poți să pui un palton și atunci când ești afară e în regulă, iar când ajungi la o temperatură normală înăuntru te simți confortabil. Este foarte important, revin la ce punem pe dedesubt, pentru că am putea avea un body pe sub această rochie, care să nu se vadă și să fie un strat suplimentar. Și practic să le demonstrăm cumva celor care ne privesc îmbrăcați mai sumar, să spunem că de fapt nouă ne e foarte cald și bine. Exact. Aici am o altă variantă de layering, de data asta pe culori mai închise și aș vrea să demonstrez cum putem foarte ușor să transformăm look-ul ăsta într-unul sofisticat cu pantalon de catifea de data aceasta. Armonia cromatică pe albastru poate să oscileze în absolut orice direcție. Deci ai putea să ai o pereche de jeans și să o porți într-un casual Friday sau dacă vrei să mergi seara la în oraș, da? Sau un alt, exact, să pui un pantalon de catifea. Într-adevăr, îi dă o altă eleganță. Da. Da, este foarte elegant și foarte sofisticat. Și am mai învățat ceva cu ocazia asta, Mariana, că putem să folosim texturi diferite dacă rămânem în aceeași familie cromatică. Exact, un alt exemplu foarte bun. Pe tine trebuie să te iau la studioul meu de stil. Eu vreau să vin la studioul tău pentru că am văzut niște exemple foarte drăguțe pe Instagramul tău vis-a-vis de ce culori ni se potrivesc în funcție de subton și nituri demontate vis-a-vis de argintiu și auriu. Exact. Mi-a plăcut mult. Și am venit cu acest exemplu pentru că este o culoare universală care se potrivește tuturor. Iată cum poți să transformi o maletă foarte simplă în ceva sofisticat punând un sacou de catifea în aceeași nuanță. Cu sau fără colier, în funcție de stil și de locul unde porți hainele propriu-zis, din nou, în partea de jos putem merge pe aceeași culoare și ar putea să fie o fustă din piele burgundii. Sau putem purta negru, foarte simplu, cu pantofi închiși la culoare, sau putem purta denim, de ce nu? Denimul este la modă, totul din denim, salopete din denim, sacouri din denim. Iată cum putem să încălzim foarte mult această jachetă din denim, este un sacou casual din denim cu muștar. Evident, cerul este limitat, pentru că din nou pe dedesubt putem avea dresuri foarte groase, putem avea un body care să nu se vadă și care să ne permită să ne îmbrăcăm foarte, foarte elegant.
Îmi place foarte mult această combinație, foarte elegantă și cumva reușești prin exemplele tale să ne ajut să nu abandonăm culoarea. Hainele colorate. Da. Da, pentru că tendința este să ne îmbrăcăm foarte tern și tocmai de aceea eu combinația vreau să arăt că printr-un singur accesoriu ce diferență face acest accesoriu, da? Wow. Când îl scoatem și când îl punem, se numește color blocking, este la modă în acest sezon și chiar și eu am făcut asta cu rujul și cercei, deci se poate și cu haine în culori închise și din beauty să transforme outfitul. Dar iată o manșetă colorată pe un sacou negru simplu, câte poate să facă. Îmi place foarte mult accesoriul, nu m-aș fi gândit să asezonez așa ținuta. Accesoriile foarte pot fi interesant. Foarte simple și deloc sofisticate. Uite și aici un alt exemplu pe care putem să îl transformăm. Wow! Foarte drăguț! Da? Shaki, nude și un accesoriu argintiu. Vestă groasă pe care poți să o porți inclusiv la birou dacă este mai rece și se oprește căldura. Da, este o variantă ideală dacă adopți stilul clasic și vrei să ascunzi un pic formele, pentru că vesta aceasta lungă și pantalonul drept alungesc silueta și o subțiază. Pot minionele să poarte genul acesta de pantalon? Sunt curioasă. Categoric, dar da? Pantalonul trebuie să fie până în pământ, rămâne un singur centimetru până la pământ și nu știu dacă este ideal atunci când ninge, mai ales dacă mergi pe jos, dar dacă mergi cu mașina, cu siguranță poți. Și poți avea, mai ales dacă ești minionă, o gheată cu toc și pantalonul la lungimea încălțămintei. Și acoperă practic suficient de mult încât să spui și adaugă și centimetri. Adaugă centimetri. Cam care ar fi culorile acestui sezon? Este o frenezie și o nebunie de culoare. Tocmai de aceea am și adus-o, rozul, da? Și se poartă foarte mult animal print-ul în timpul toamnei în general. Vreau să vă arăt cum putem transforma și acest look. Sunt topită după pantalonii de catifea, sunt absolut minunați. Acesta este un pantalon drept din catifea, îl face un pic mai clasic, mai elegant decât cel evazat care este mulat și doar în zona gleznei se lărgește. Și în felul ăsta cumva adăugăm un pic de volum în partea de sus și perele sunt avantajate de faptul că e drept, nu? Da, dar uite-te că transformăm această cămașă foarte simplă într-o culoare basic în ceva foarte interesant. Îmi place mult de tot vesta animal print. Ai putea să o pui și pe altceva mai este tipător? Este o bluză sau cu două fețe. Wow! De fapt, pe care dacă vrei să o porți în acest stil, o pui cu fermoarul la spate. A, înțeleg, pentru că avea acele detalii în zona gâtului. Ba da, ar merge foarte bine și cu niște jeans și în ideea de garderobă capsulă, pentru că eu am creat această colecție tocmai ca să poți să ai puține piese și să fii pregătită pentru orice eveniment. Uite cât de simplu, cu un body petrecut și cu același pantalon, avem o ținută din catifea complet care poate fi folosită la orice eveniment, chiar și noaptea dintre ani. Da, da? De acord. Fără să fii nevoită să-ți cumperi neapărat o ținută pentru asta. Ai nevoie doar de creativitate și neapărat ceea ce recomand tuturor clientelor mele să probeze, să încerce, să testeze. Îmi place foarte mult ținuta asta și într-adevăr e versatilă, o văd și la masa de sărbători, de ce nu, cu familia. Pentru cei care poate lucrează în seara de 31 decembrie, pot purta acei pantaloni cu ceva mai office, iar seara, pac, au tras am vrea, nu-i așa, să ne simțim special și să ne putem îmbrăca frumos, chiar dacă nu este foarte, foarte sofisticat. Asta este ideea. Mi-a plăcut mult de tot la exemplul pe care l-ai dat cu bluza bej și acel top animal print, faptul că a fost atentă la accesorii și asta ne scapă de cele mai multe ori. Aveai acele detalii pe guler. Exact. Motiv pentru care n-am fi putut să o punem invers. Bluza, fermoarul ar fi încărcat, nu-i așa? Fermoarul ar fi fost prea mult și nici nu ar fi arătat bine peste o astfel de cămașă, dar toate piesele garderoba capsulă sunt multifuncționale. Tocmai de aceea ei se pot înlocui și poți să pui absolut orice fel de butoni sau un cercel cu clips. Da, pe care să-l înlocuiești în funcție de ținuta pe care o abordezi. Și vreau să-ți arăt că ea se potrivește în continuare chiar și cu pantalonul kaki de mai devreme. Foarte tare. Da, și de la varianta de catifea am ajuns la kaki, o ținută de zi care poate fi perfectă pentru birou.
sunt curioasă ce punem în picioare din punct de vedere cromatic. Aici depinde foarte mult de stil. Depinde foarte mult de stil. Sunt persoane care fac mici obsesii pentru asortare și atunci ar vrea să aibă ceva khaki, de exemplu, și ar putea să fie chiar și o gheată Chelsea din piele întoarsă khaki, fără toc, însă sezonul acesta se poartă cizmele deasupra genunchiului, cu sau fără toc, și atunci ne putem întoarce la variantele de rochi. Imaginează-ți cât de simpatic s-ar vedea aceeași cizmă neagră în varianta aceasta, cu mâneca și maleta pe dedesubt. Da? Îmi place tare, tare mult ce ne-ai adus în dimineața asta și mă bucur că reușim să vorbim despre calitate, funcționalitate, o garderobă echilibrată, frumoasă și cu foarte puțin spațiu de stocare necesar. Exact. Așa că felicitări pentru inițiativa asta și te așteptăm cu mare drag să revii, pentru că eu zic că astfel de proiecte merită promovate. Toate doamnele din România au nevoie de acea claritate când deschid dulapul dimineața. Exact, și formula aceasta, exact asta ne oferă. 13 piese, miezul garderobei noastre, se potrivesc între ele și de aici putem construi mai departe. Mulțumim tare, tare. Cu drag. Revenim pentru că avem o restanță și n-am reușit să ne bucurăm pe deplin de atmosfera. Am văzut toată distracția la caravană. Exact, și aș vrea să revenim asupra acestui subiect și să ne distrăm alături de copii. Copii, în general, e minunat. Ați venit cu nepoții? Cu nepoțelele, da, am două. Și de ce s-au putut bucura? De pictură, de topogane, de tot ce există pe aici. Și o să mai reveniți, presupun, vi se pare? Dacă se mai organizează asemenea evenimente, cu siguranță. Copii, mami, mami, muzică, spectacol. Și la ce ați dus? I-ați dus la atelier? I-ați dus la... Am intrat. O să-i duc și la ateliere, la topogane. Și vreau să văd dacă începe magia acum. Știam că e un spectacol de magie. E foarte frumos aici, îmi place. Ce anume îți place? De ce te-ai bucurat? Pentru că o să întâlnesc pe Vivi. Și de atelierul de pictură, nu ai... Deci ești fană, Bibi, să înțeleg. Da. Ați venit să vă bucurați de spectacol? Da, bună ziua. Cu nepotul. Cum se pare atmosfera de aici? Foarte frumos. Organizat, frumos, foarte frumos. Ar merita cât mai des să facă așa ceva. Foarte frumos. Atelierele acelea de pictură, magie, cum și la pictură, și la organizare, și la topogane. După cum vedeți, atâta lume se bucură de spectacol. A fost un spectacol în deschidere.
vedere organizată de Școala de Dans Dance World și Asociația Colorăm Zâmbete. Au fost copii care au dansat, au cântat, după care am avut un spectacol de teatru. Acum, după cum puteți observa, este un spectacol de magie și spre final va cânta Bibi și ne vom bucura de un foc de artificii. Părinții au fost dornici de evenimente, copiii s-au bucurat, deci eu cred că totul a fost un real succes. Să ne simte cineva arde și temperatura crește. Noapte de noapte sunt prea multe grade. Mă simt foarte bine și sunt super pregătită să cânt aici la Plața Voluntari. Mă bucur foarte mult că toți acești oameni minunați, uite, mi se zbălește pielea, au venit aici special pentru mine și abia aștept să facem mare, mare show cum facem de obicei. Mai ai emoții pe scenă? De fiecare dată, să știi. Mi se pune des întrebarea asta și oamenii nu mă cred. Am foarte mare emoții, chiar și acum, chiar îmi tremură mâna. De fiecare dată simt niște emoții constructive, pentru că nu vine să cred cât de iubită și îndrăgită sunt. Pentru că la fiecare concert este și mai și mai mult. Exact, exact. Și de fiecare dată este magic. Pot să zic că e magic și mă bucur foarte mult să fiu pe scenă. E locul în care mă simt cel mai bine și e normal să am emoții și să simt așa ceva special. Îmi place mie cum îmi place tu. Nu e dulce ciocolata cum e. Hai și toate mânuțele sus, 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 sus. Vreau să ne vad și copii și părinții. Îmi doresc să ajut oamenii și prin piesele mele, prin mesajele pe care le transmit, să încerc să îmbunătățesc viețile oamenilor. Probabil ăsta e unul dintre lucrurile pentru care sunt îndrăgită. În rest, nu știu, i-aș întreba pe ei, pentru că și eu sunt... Mulțumesc frumos, uite, îți dau ei răspunsurile. Sunt și eu curioasă, sunt minunat și pur și simplu nici mie nu vine să cred. Este pur și simplu un noroc. Consider că sunt născută sub o stea norocoasă, să zic așa. Aș dori să-i mulțumesc domnului președinte Hubert, președintele Consiliului Județean Ilfov și domnului primar Florentin Pandele pentru că ne-a scris. S-a mai încălzit sau nu afară, aflăm imediat, pentru că Romina este alături de noi să ne ofere aceste vești. Bună dimineața din nou! Bună dimineața din nou, Romina! Bună dimineața din nou, dragilor! Ei bine, vremea se menține caldă, temperaturile au mai scăzut puțin, iar în cea mai mare parte atmosfera se încălzește. Ei bine, în vest, nord-vest și în centru sunt așteptate ploi, iar în restul teritoriului cerul va fi variabil. Vântul va sufla slab și moderat, valorile termice se vor situa peste cele normale pentru această perioadă. Temperaturile maxime se vor încadra între 13 și 19 grade Celsius. Dimineața pe spații mici, în zone joase, va fi ceață. În București, vremea va fi în continuare mai cald decât în mod obișnuit, cerul va fi variabil, vântul va sufla slab și moderat, rafalele vor atinge 10-15 km pe oră, iar maxima va urca până la 18 grade Celsius. Ei bine, dimineața vor mai fi ceva condiții de ceață. Mâine vremea rămâne caldă și la amiază se vor atinge 19-20 de grade Celsius. Pe parcursul zilei norii apar, dar trecător, și vântul va sufla slab. Poi mâine temperaturile rămân ridicate, se vor atinge tot 19 grade Celsius și atmosfera va fi însorită. La munte, valorile termice se vor menține peste cele specifice primei decade de noiembrie. Cerul va avea unele înnorări și temporar va ploua slab în Carpații Oriental și în nordul Carpaților Occidentali. Vântul va sufla slab și moderat. Temperatura maximă va urca până la 12 grade în Sinaia și Păltiniș. Cele mai scăzute temperaturi se vor afla prin masivul Ceahlău, se vor atinge 7 grade Celsius. Acestea sunt informațiile despre vreme. Să aveți o zi minunată în continuare! Mulțumim tare mult! E bine și la munte! Foarte bine și propun să facem și o scurtă călătorie în lumea sportului și să-l lăsăm pe colegul nostru. Știu ce vrei să spui. S-a întâmplat multe aseară. Hai să-l lăsăm recital pe colegul nostru, Vasile Constantin, de la Sport Total FM, să ne lămurească vis-a-vis de acest weekend care tocmai a trecut. Bună dimineața! Bună dimineața, Vasile!
Bună dimineața! Bun, să vă lămuresc cu ce? Pentru că acum aud ce vreți să mă întrebați despre acest weekend, ce, dacă e bine să mergem la munte, dacă, nu știu, habar n-am. Vreți să vorbim despre sporturi de iarnă, despre meciurile care s-au jucat în weekendul ăsta? Aștept să dacă vreți să vă lămuresc cu ceva anume. Georgia de obicei avea câte o curiozitate. Vali bănuiesc că e ultra fericit după meciul de aseară. Mă gândesc, nu știu, îmi dau cu presupusul. Haideți să vorbim totuși despre meciul de aseară. Vreau să zic că, în primul rând, plouă cu reacții de aseară din toate direcțiile, iar în afara celor subiective, logic, cum e normal după fiecare meci din ambele tabere, rapidiștii încearcă să găsească explicații pentru evoluția slabă la care nu se aștepta nimeni, începând de la suporteri până la conducătorii clubului. Lipsa asta de aproape o lipsă de reacție în fața adversarilor, iar FCSB-ul încearcă să se lămurească cum au reușit să aibă o evoluție atât de bună în fața unui adversar teoretic mai greu decât cei din Europa League, adică după ce îți încasezi un 10-0 scor total în fața celor de la Silkeborg și pe urmă reușești să domini așa natură una dintre adversarele cele mai puternice din campionatul intern, Rapidul. Atenție, și neavând un antrenor principal pe bancă, pentru că după plecarea lui Nicolae Dică, echipa este condusă de către fostul mijlocaș Mihai Pintilii, care nu are licență pro, urmează probabil să fie angajat un antrenor cât de curând. Toți încearcă să găsească explicații. Dintre cele obiective, selectase în câteva despre care am vorbit cu ascultătorii noștri. În rest ar mai fi de ca picanterie, așa, de menționat atmosfera de după meci. În primul rând ne distram urmărind niște imagini filmate în vestiarul FCSB-ului după victorie și ne minunam. Bine, ne minunam într-un fel, cât de bine dansează Omrani după pe muzică orientală. Ulterior ne-am dat seama că totuși el are cetățenie franceză, dar provine dintr-o zonă fostă colonială a Franței, unde genul ăsta de muzică e la ea acasă. Și în al doilea rând, ceva mai serios și cu asta închei, președintele Consiliului Național pentru Combaterea Discriminării, Ciobo Astaloș, a asistat la meciul de aseară și s-a declarat profund dezamăgit de scandările rasiste presărate pe toată durata partidei și a anunțat că va lua măsuri foarte dure și este posibil ca în cazul repetărilor câteva meciuri din Liga 1 să se dispute fără spectatori în tribune. Lasă. Mulțumim tare mult, Vasile, apreciem. Ce ne lipsește nouă în dimineața asta, muzică, Georgia? Muzică, Valentina, asta n-am avut și el luni dimineața și musai trebuie să începem săptămâna cu cântec, așa că ne bucurăm să avem alături de noi pe Cristina Vasiu și noua sa melodie lângă altcineva. Vă invităm pe această cale să o ascultați și să vă bucurați. Bună dimineața! Bună dimineața! Bună dimineața! Bine, și mă bucur să vă văd și în formula asta frumoasă. Hai, vin un pic mai aproape. Mai aproape? Eu vreau să-ți văd acest nou look. Eu te știu, nu blondă. E un nou look, este... Da, și uitam la clip, uitam la tine. Este fix un look făcut așa pentru dimineața asta, pentru că m-am trezit înainte foarte târziu. Am avut o grămadă de pățănii cu un frigider, cu nebunie, cu toată lumea. Bine, Black Friday. Și am pus peruca asta și am pus peruca asta și am zis, haide, merg la Georgia. Bine, îmi place mult. Mulțumesc mult, tu arăți foarte bine, ai slăbit, te-am felicitat și în pauză. Urmează să mai dau și eu câteva kilograme jos, dar na, asta e. Aș fi fost cumva tentată să spun că n-ai mai fost de mult la noi, dar la cât de des ți-a fost pronunțat numele de artiștii care ne-au trecut pragul și ne-au spus Cristina Vasiu, mi-a scris piesa? Ce piesă? Că nu știu. Uite, nu mai rețin, dar știam și i-am spus și lui Valentin că tu ai fost și invitată la noi și era foarte interesant să aud ce cum veneau drăguț, și povesteau. Mulțumesc, mulțumesc, mulțumesc. Da, mă rog, scriu și piese, ce-i drept.
La piesa asta am scris refrenul și mă bucur tare mult că e un refren ușor de reținut, ușor de cântat, ușor de fredonat pentru toată lumea și m-aș bucura să-l aud cântat și pe TikTok și peste tot de cât mai mulți oameni. Eu zic că ai putea să faci lejer o coreografie, noi am dansat în spate. Da? Da. Să știi că am făcut la cealaltă piesă, piesa e produsă tot de Achim. Uh-huh. Din studioul lui a plecat și iubirea noastră, care a făcut undeva la peste 3 milioane și jumătate de view-uri. Ne-am bucurat de un succes pe TikTok, 30.000 de clipulețe cu oameni care s-au filmat făcând coreografia aia. Aici n-am avut o coreografie neapărat, însă ne bucurăm dacă oamenii ar cânta acest refren și ar face filmulețe, noi le preluăm și îi promovăm și pe ei. Uite, o să dau puțin din casă, din industria muzicală. Vorbeam la un moment dat cu Marius China și spunea o melodie, chiar dacă e lentă, trebuie să te facă să vrei să dansezi. Și asta ai reușit tu să faci. De asta mi se pare că o să fie hit. Da? Că crezi? Pleacă și umărul. Ai... Pleacă umărul, a zis, da, Georgia, am zis, a zis în dimineața asta. E adevărat, are influențe balcanice. Cumva am început un proiect balcanic în jurul căruia mergem pe acest stil muzical. Am întemeiat un band cu ajutorul iubitului meu, Marius Cătălin Stoica, care se află și el pe aici. Cântăm în formula aceasta, mergem și la evenimente. El cântă muzică populară, eu pe partea de balcanic și pop. Așa funcționăm de acum înainte și să știi că merge foarte bine. Adică oamenii peste tot pe unde am mers să cântăm, au fost foarte mulțumiți, ceea ce ne-a bucurat. Voi cântați și împreună? Noi cântăm și împreună, urmează să scoatem o piesă împreună, dar momentan împreună separat. El populară, eu balcanică. Împreună, dar separat. Sunt convinsă că e o mișcare foarte curajoasă din partea ta și te felicit. Mulțumesc mult! Cred că noi ne-am văzut ultima dată de la Bună Ce Faci. Cred că da. Acum 2 ani. Da, de asta am zis pe că pop de mult... și am făcut schimbarea cu iubirea noastră și cu piesa asta. Mulțumesc. Cumva am fost așa, destul de sceptică în ceea ce privea stilul muzical, însă mi-a dat Marius China piesa pe merge. Băi, eu cred foarte mult în piesa asta și cred foarte mult că proiectul ăsta ți-ar potrivi perfect cu tine. Motiv pentru care am zis ok, hai să încercăm, de ce să nu încercăm? Și am făcut pasul ăsta și a prins chiar foarte bine. Adică le-a simțit. Marius China, jos pălăria. Ce urmează în perioada următoare pentru tine? Ce planuri ai de sărbători? Nu știu. Urmează să plecăm în Germania și părinții mei stau foarte aproape de Olanda, Germania, și când mergem, când avem un pic de timp liber, dăm fuga acolo. Avem de cântat. Încă mai muncim puțin. Avem un concert la mare pe 26. Nu știu dacă am voie să zic, dar nu, n-am voie să zic locații, chestii, nu? Locația nu, dar oamenii pot să intre pe pagina ta de Facebook. Poți să intre pe pagina locația de Facebook, pe Instagram. E un prieten bun, Horia, face niște burger extraordinari. Aici ai mămit pe toată lumea la capitolul mâncare. Deja miroase în platou. Da, toți avem slăbiciuni. Deci, dacă ajungeți pe acolo prin 26, e fix în centrul Mamaiei, deci putem să ne bucurăm de un concert live. După aceea plecăm puțin, vreo 2-3 săptămâni în Germania și ne întoarcem la Revelion. De Revelion muncim. După 3 ani de pandemie, în sfârșit muncim. Da, și mă bucură lucrul acesta, pentru că a lipsit foarte mult atmosfera de Revelion. Cred că a fost cel mai văduvit moment al anului când vine vorba de evenimente, așa că ne bucurăm că... Să știi că așa a fost și s-a simțit lipsa din toate punctele de vedere, adică... Pe lângă faptul că nu s-a auzit muzică și n-am putut să ne bucurăm nici de artificii, nici de nimic, a fost foarte trist pentru că am stat cu toții în casă. Și... Ori un artist care timp de ani de zile era obișnuit să cânte de Revelion, făcea așa cu mânuțele. Iar în fiecare an am cântat și cei 3 ani de pandemie au fost așa, ceva nou pentru toată lumea, cred. Dar în mare parte ne ocupăm de proiect, ca să revin la subiect și la întrebarea voastră, de evenimente și așa mergem mai departe. Îi invităm pe cei de acasă să intre pe pagina ta de Facebook și de Instagram ca să afle... Și de TikTok. Și de TikTok. Da. Să afle locațiile unde vei concerta în viitorul apropiat, iar noi te invităm să revii cu noi și noi proiecte. Ai ușa larg deschisă aici la Metropola TV. Mulțumesc tare mult, vă mulțumesc. Felicitări încă o dată pentru ce faceți. Mulțumim și tare mult. Faceți mult rating. Mulțumim, doamne. Așa să fie. Uite, Valentin, cu ce urare frumoasă am început săptămâna, să facem mult rating. Păi de voi depinde dacă noi facem mult rating, așa că eu zic să ne urmăriți în fiecare zi de luni.
luni până joi. De la ora 10 suntem aici altfel. Exact. Cu cea mai fresh așa... Și informații, și vibe. Știri, tot ce aveți voi nevoie găsiți aici la matinal. O cafeluță mai târziu așa avem împreună. Ne revedem la 10 fix. Mulțumim tare mult că ne sunteți alături și să aveți o săptămână rodnică și minunată.